Pentru crearea unui item voi accesa tot butonul Adaugă slide-uri, însă de această dată voi alege unul dintre tipurile de item, de exemplu, item cu alegere multiplă. Voi scrie întrebarea, dar pentru că vorbim de clasa pregătitoare, unde elevilor este nevoie să li se citească cerințele, aplicația mi oferă posibilitatea de a face acest lucru prin adăugarea unei înregistrări audio. Răspunsurile pot fi introduse sub formă de text sau imagine. Eu voi alege varianta de imagine pentru că devine mai sugestiv pentru elevii de clasă pregătitoare. Înainte de finalizarea itemului, trebuie să bifăm răspunsul corect și să alegem timpul pe care îl acordăm copilului pentru a putea da și el un răspuns. Inserarea unor întrebări noi se face respectând aceiași pași. Avem opțiunea de a alege și alte tipuri de item, cum ar fi bifarea casetei care conține răspunsul corect sau, pentru clasele mai mari, formularea unui răspuns liber.